într-o vibrație foarte joasă, care afectează chiar chakra roșie, chakra de bază. El încă de acolo ocupă spațiu foarte puțin, adică va fi mic, va fi cât mai mic în pântecele mamei. Nu mai bine ar fi să rupem acest fir roșu? Nu imaginația este drumul final. Imaginația este drumul care ne duce la ce ne dorim noi. Le punem în practică. Numai nu suntem conștienți. Corect. Da, ai făcut așa. Și după, 2-3 ore primește telegramă. Vino acasă că copilul nostru a murit. Astea sunt cazuri concrete. Mamă! Și sunt multe. Podcast pentru suflete, eco, fără timp. Bună seara! Sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la un nou episod de Podcast pentru suflete. Dacă ți-aș spune că există două lumi în care trăiești, dar în același timp, una pe care o vezi cu relații, emoții și tipare și alta pe care nu o vezi, dar care îți modelează realitatea prin gânduri, energie și credință. Ce ai alege să descoperi mai întâi? Astăzi, alături de Demirel Bahrim, intrăm într-o conversație care îți va zgudui convingerile de la firul roșu al relațiilor toxice și respectul de sine până la legea transmiterii gândurilor, vibrații și manifestarea conștientă. Două lumi, văzută și nevăzută, se întâlnesc în acest episod din Podcast pentru suflete și tu vei descoperi cât de profund se influențează una pe cealaltă. Te avertizez că ceea ce vei auzi poate schimba pentru totdeauna modul în care privești viața ta. Bună seara, te salut, Demirel. Salut, Mădălin, bună seara. Mulțumesc foarte mult că ai reușit să vii la Podcast pentru suflete. Mulțumesc că m-ai invitat, mă simt onorat că vorbesc în emisiunea ta și mai ales că sunt în prezența ta. Mulțumesc, apreciez și să știi că împărtășesc aceleași lucruri, aceleași simțuri pe care și tu mi le-ai spus până acum. Înseamnă că mergem pe aceeași undă. Okay. Uite, vreau să-ți spun că pentru a aduce un plus prin această filmare a acestui podcast, eu am făcut așa, am separat informația din podcast în două subiecte. Una a fost prima parte, să o numim lumea văzută, relații, emoții și tipare, și a doua parte am numit-o lumea nevăzută, adică energie, spiritualitate și credință. Eu mi-am propus să începem cu prima parte, cu cea văzută. Vrei să începem cu prima parte sau cu a doua parte? Cu ce vrei tu. Cu ce vreau eu. Bun. Hai să spunem pentru început, să le spunem oamenilor care ne urmăresc și le mulțumim, cu ce te ocupi tu? Sunt coach în manifestarea conștientă, dar sunt doar niște cuvinte până la urmă. Că în activitatea pe care o fac sunt și mentor, sunt și învățăcel, pentru că învăț chiar de la cei pe care pretind că vreau să învăț eu pe ei, dar de multe ori învăț eu de la ei. Nu știu, e un rol mult mai complex, dar ne folosim de reperele pe care le-am convenit între noi. Cuvintele sunt doar niște repere, sunt doar niște simboluri a tot ce trăim. Atunci, hai să reformulez întrebarea și să te întreb, ce modificări aduci tu în viețile oamenilor? Înainte de toate de a aduce modificări, de fapt chiar asta aduce o modificare. Îi ajut să se cunoască. Să se cunoască ei pe ei, să înțeleagă, să cunoască natura umană, să înțeleagă, eu știu, ițele alea ascunse ale vieții, pe care toți le căutăm până la urmă. Și înțelegând de unde vin, ce caută pe aici, de ce li se întâmplă ce li se întâmplă. Deci, practic, înțelegându-și natura lor, după aia poți să și creioneze un viitor mai bun sau, în fine, să sară din matcă. Pentru că, după cum probabil vom atinge subiectul ăsta, mergem pe niște șine de tren pe care ni le creionăm de mici și chiar dinainte de a veni aici, din care nu se sare foarte ușor din acele șine de tren. E o muncă, iar eu îi ajut mai întâi de toate să realizeze șinele pe care sunt.
Am înțeles. Ce înseamnă, de fapt, respectul de sine și cum se reflectă el în relațiile noastre? Păi, respectul de sine transpiră din tot ce facem. Dintr-un anumit respect de sine, eu stau cum stau acum pe scaun. Vorbesc cum vorbesc. Pentru că, așa cum zicea Churchill, hai că abia descriți în frunțile. Am citit într-o carte că Churchill era cu un omolog de-a lui, deci cu un alt premier, plimbându-se prin Londra sau știu, nu contează unde, și a trecut prin fața unui bordel unde erau niște prostituate, la care Churchill și-a ridicat jobenul, a salutat și a mers mai departe. După ce au trecut de scena aia, sau eu știu când au ajuns ei singuri, cei doi omologi, premieri, Churchill și cu celălalt îl întreabă, dar cum, tu ești dita mai premierul de talie mondială, de așa, și te înclini și așa saluți o prostituată, zice, nu privi așa lucrurile. Eu nu am ridicat pălăria pentru ceea ce este ea, eu am ridicat pălăria pentru ceea ce sunt eu. Deci, respectul de sine constă în tot ce emiți tu, cu gândul că o faci pentru tine. Dacă vrei să... Unii vor crede că e egoism dar până la urmă nimic nu facem, nimic nu emitem dacă nu avem un interes. Asta iar e o temă foarte puternică. Păi și e din egoism? Nu e egoism. E un alt cuvânt care a acaparat o scenă care nu-i aparține, egoismul. Sau așa cum îl folosim acum, sau narcisismul, iar... Nu, iubirea de sine implică să faci multe lucruri pentru tine, fără a nega pe ceilalți, fără a ignora, dar fiind conștient că ceea ce faci pentru tine, dacă ție bine, le va fi și lor bine. Asta pe planul cel mai palpabil. Însă pe plan, deja intrăm, cred că spre partea a doua. Nicio problemă, putem face un mix minunat. Eu acum mă uit la tine. Ce văd? Sau tu te uiți la mine, ce vezi? Tu te uiți la mine și vezi un tip care e cu ochelari, cu cămașă, cu picățele, are o vârstă, are niște riduri, Tu mă vei trata pe mine și te uiți la mine ca ceea ce înțelegi tu din ceea ce sunt eu. De fapt, nu ceea ce sunt eu. Pentru că toată amprenta ta sau toate informațiile pe care le-ai acumulat de-a lungul vieții te-a făcut să vezi într-un anumit fel pe oamenii care poartă ochelari, care au culoarea albastru, nici nu știu cum îi vezi tu. Cei care au cămașă cu guler fără gură, cu părul așa... lung, cu cu părul într-o stânga, în dreapta. Toate informațiile astea mă bagă pe mine acum într-un tipar, iar tu nu vorbești cu mine de fapt, sau nu mă vezi pe mine exact cum sunt. Tu vezi tiparul, impresiile tale despre mine. Și atunci, revenind la respectul de sine, eu dacă mă respect pe mine, te voi respecta și pe tine. Și știi de ce? Pentru că tu în conștiința mea ești un pachet de informații. Cum eu sunt în conștiința ta un pachet de informații. Și dacă mă respect pe mine, îmi respect conștiința mea și atunci îl respect și pe Mădălin din conștiința mea. Acel pachet de informații care reprezintă pe Mădălin. Iar acest respect pentru mine, deci pentru conștiința mea, se va revărsa spre tine. Deci mai întâi îmi dau mie ca să pot să-ți dau ție. Exact. E vorba românească, nu poți să hrănești pe nimeni din blide goale, din vase goale. Trebuie să ai vasul plin ca să poți să dai, să ai de unde să dai și altora. Deci respectul de sine este să-mi fie mie bine, indiferent cum sună pentru alții, pentru că atunci sigur ție îți va fi foarte bine. De ce oamenii răniți ajung adesea să acuze și să se victimizeze? Oamenii răniți ajung să se victimizeze și să acuze. Da. Ai suntem întâlnit astfel de situații? În jurul nostru suntem, Okay. Și noi intrăm în postura asta. Și eu, poate că și tu. Sigur că da.
Din neînțelegerea lucrurilor. Că exact de asta cu clienții mei eu lucrez foarte mult pe a se cunoaște, exact ce spuneam la început. Ei nu înțeleg că ceea ce văd în exterior sau ceea ce interpretează din ce e în exterior e în conștiința lor. Și atunci au impresia că ceea ce văd este doar exteriorul, dar nu, e din conștiința lor. Mă repet, eu dacă mă cer cu tine sau țip la tine acum, eu înainte de toate țip la Mădălin așa cum l-am interpretat eu. Și eu poate te-am interpretat altfel decât ești tu, datorită tiparelor. Deci eu l-am pe Mădălin în conștiința mea un pachet de informații care să zicem că e negru. Și țip la el că nu-mi place. Ne dându-mi seama că e pachetul ăla, eu zic că tu ești negru. Da. Înțelegi? Deci omul din durere, că în conștiința lui are multă durere, are mult negru, multă informație negativă, ca să mă exprim mai simplu, nu-i place lucrul ăsta și nici nu-și asumă. Dar nu e vinovat, pentru că nu cunoaște. Chiar nu e vinovat, nu cunoaște. Aș putea spune că dacă ar exista un dram de vinovăție, este doar ignoranța. Că suntem în epoca în care putem să cunoaștem totul. Ne pus așa pe tavă totul. Și atunci îi țipă doar pentru că îi doare ceea ce au ei înăuntru. Wow. Și nu cunosc asta. Demirel, tot vorbești pe internet despre firul roșu al relațiilor, sau așa am înțeles eu. Și aș vrea în primul rând să-mi spui ce înseamnă acest fir roșu, după care cum ne influențează firul roșu al relațiilor și de ce repetăm aceleași tipare. Da. Firul roșu al relațiilor e o metaforă pe care am preluat-o, nu e mea, dar mi-a plăcut foarte mult și acum lucrez cu ea. Firul roșu al relațiilor, de fapt e o înșiruire, că asta explic și în mai multe filmulețe de ale mele, ca omul să înțeleagă. Firul roșu al relațiilor, de fapt, e o înșiruire a relațiilor pe care le-a avut din copilărie, din mica copilărie, și care a format acele șine de tren de care vorbeam. De ce firul roșu? În primul rând, e vorba de niște emoții de vibrație foarte joasă, de trăiri într-o vibrație foarte joasă, care afectează chiar chakra roșie, chakra de bază. Adică furie, vinovăție, rușine. Deci chiar nu e întâmplătoare culoarea roșie. Dar hai ca să înțelegi mai bine cum stau lucrurile. Când e mic, hai să luăm rana de abandon, de exemplu. Când e mic, copilul, poate chiar la 2 luni, când nu e conștient, tocmai atunci se întâmplă lucruri foarte importante pentru conștiința noastră și pentru mersul nostru în viață. La 2 luni, poate mama lui nu poate să vină să îl alăpteze. Dar el, cu percepția lui energetică atunci, pentru că nu are cunoaștere, nu știe să se exprime în cuvinte, nu are vocabular, nu are conștientul dezvoltat atunci. El, la nivel energetic, intră în acea energie a abandonului. Simte că e abandonat. Poate te vei întreba de ce abandon și nu altă rană. Aici e altă informație mai dinainte, care e foarte importantă. Un suflet, când vine la întrupare, în viața asta, el vine cu o intenție, să trăiască niște lecții, cum tot spune mereu. Și dacă el e setat sau dacă vine să trăiască rana de abandon, atunci încă de mic, chiar din burtica mamei, el va interpreta tot ce îi se întâmplă pe abandon. Dacă era pe respingere, era pe respingere. Așa cum zice și Lis Bourbon, cu cele 5 ani care nu ne lasă să iubim noi înșine. Zice, de exemplu, la rana de respingere, că copilul care va trăi rana de respingere, înainte să se nască în burtica mamei, el încă de acolo ocupă spațiu foarte puțin. Adică va fi mic. Va fi cât mai mic în pântecele mamei. Deci iată că rana de respingere sau, în fine, rănile noastre pe care le vom trăi, cu care venim setați, ne amprentează viața încă de când intrăm în materie, deci în burtica mamei. Și atunci,
când copilul la 2 luni plânge după sân, în fine, cum o înțelege el sânul atunci, e altă discuție, el simte că e abandonat, pentru că așa a venit pentru asta. Dacă venea pentru rana de respingere, se simțea respins. Dacă venea pentru rana de umilință, se simțea umilit, că nu vine să fie hrăniță. Asta la 2 luni. La 2 ani, când începe să se joace cu tata, cu bunicii, cu pisica nu vine la el. Sau așa îi se pare lui, că aici e interesant, nu neapărat se întâmplă lucrurile alea, el așa le interpretează, ca să-și trăiască rana. Pisica nu vine la el sau pleacă de la el și se simte abandonat. Și iată că lângă nodul ăla de la 2 luni și alte până la 2 ani, începe să facă firul roșu, știi? A trăit abandon la 2 luni, la multe scene care par minore sau banale, copilul le interpretează ca abandon, când mergem pe rana asta. La 2 ani pisica nu stă cu el, la 3 ani copiii nu se joacă cu el. Tatălui ia în brațe mai mult pe fratele lui mai mic și se simte abandonat. Deci tot ce se întâmplă în jurul, foarte multe scene, fapte care se întâmplă în jurul lui, el le interpretează ca fiind abandon pentru el. Se simte abandonat. Și atunci, scenă lângă scenă, așa am gândit, a format un fir roșu, că toate lovesc în ceacra roșie, până la urmă, și de-aia și culoarea roșie. Ți-am zis, nu mi-aparține, comparația am luat-o de la cineva, dar după aia i-am găsit înțelesul. De unde am luat-o, doar folosea firul roșu a relației și atât. Dar mi-a plăcut foarte mult și are foarte mare logică. Și în felul ăsta ajungi la 12 ani, când te îndrăgostești de Maria și Maria nu vine la tine, iar te simți abandonat, sau o vezi cu George. La 20 de ani, când, șeful tău, ești nou angajat sau la facultate, face o listă de proiecte și pune pe ceilalți pe tine, nu te pune, iar te simți abandonat și firul ăla se îngroașă, se întărește, se lungește. La 40 de ani, soția te părăsește sau tu o părăsești. Trăiești abandonul la maxim. Deci zi de zi se întâmplă lucruri mărunte, de am punctat borne majore, știi? Și asta formează firul roșu al relațiilor. Păi și n-ar trebui mai bine stop până aici? Din fericire se poate. N-am știut lucrul ăsta. Noi la nivel de, poate chiar de specie, informația a fost dintotdeauna. Că, știi, Mădălin, noi trăim în acest câmp de informație care e corpul lui Dumnezeu, zic cum vrei, în fine, câmp cuantic, în care doar când suntem noi pregătiți sau când ne ridicăm vibrația, suntem ca un trolebus și ne captăm pe niște fire, știi? Cu informație mai înaltă. Informația a fost dintotdeauna. Dar, da, au venit acum 1000 de ani niște înțelepți, ne-au mai luminat câte un pic, vin, pleacă, ne mai ridicăm, iar mai cădem în genunchi. Din ce în ce mai mulți începem să ne legăm ca trolebuzul de fire. Am uitat de unde am plecat. Ideea e că spuneam că nu mai bine ar fi să rupem acest fir roșu. Exact. Acum că am început cât mai mult să ne captăm de acele fire, ca să rămân în aceeași metaforă, dacă știm care sunt firele și înțelegem că viața are multe alte cabluri pe sus, putem foarte bine să luăm captatorii, ca la trolebus, să le punem pe alte fire. Dar mai întâi de toate trebuie să fim conștienți că există acest câmp cuantic, aceste fire de care să ne legăm. Că altfel credem că nu avem nicio posibilitate. Păi și bun, și dacă noi tăiem un fir roșu de genul acesta, după în noile relații creăm alt fir roșu? Poate să nu mai fie roșu, că urcăm pe ceacră, nu? Okay. Poate să fie portocaliu? Roz? Poate să fie, te duci în sus. Da, roz, treci până ajungi la albastru, la violet sus. Dar sigur creăm un nou fir. Categoric. Categoric. Dar aici ne întoarcem iar la origini sau în fine, de unde ne hrănim. Subconștient, conștient. Subconștientul nostru ca parte majoră a conștiinței noastre, el deține ca putere, în fine, 95%, 90% pe acolo. Funcționează prin
repetiție și asociere. Ok. Și îi place foarte mult familiaritatea. Ca să schimbăm firul roșu a relațiilor, noi trebuie să ducem informație în subconștient că există și altfel de variante. De ce? Am spus că subconștientul funcționează pe bază de, sau îi place familiaritatea și merge cu repetiție și asociere. Când e mic copilul, el înglobează în subconștientul lui informații despre relații, despre viața de aici. El când vine nu e chiar blank. Nu. Are miriade de informații în subconștientul lui. De fapt, subconștientul este partea care ne leagă de tot ce există, de subconștientul tău, de al meu, de Dumnezeu, de așa. Dar partea despre viața pe care o vom trăi, de realitatea în care ne vom desfășura viața, aia nu o cunoaștem. Mai zic prin religii sau nu știu unde am auzit, dar mi-a plăcut asta, te pupă îngerul uitării când te naști, ca să uiți ce e pe pământ și aici. Am mai fost pe aici. Și venind setați mergem iar pe rana de abandon. Venind setat pe asta, tu începi să cunoști realitatea asta, punând bucată lângă bucată roșie de relație de abandon, da? Că ai fost abandonat sau ai așa interpretat. Tu nici măcar nu cunoști că există și alt model. Și, în fine, deci în subconștient bagi informații foarte multe despre eu sunt abandonabil, eu sunt de abandonat. După 2-3 ani, când începi să-ți formezi și conștientul, începi să te comporți ca atare, că deja ai înțeles și începi să înțelegi tot mai mult că ești abandonat și singur te porți ca un om abandonat. Și ghiși ce? Societatea îți va răspunde cu vârf și îndesat la abandon. Pentru că atunci, practic, singur tu te abandonezi pe tine. Bun. Când ești mare, ajungi la 30, 40, 50 de ani, nu știu, când începe procesul ăsta de cunoaștere, de trezire, de să te întrebi cine ești tu, ce cauți pe aici. Vrei să schimbi, că afli că există și altfel de relații. Aflu că Mădălina are o căsnicie extraordinară, că vecinul, uite, că alții își bat soțiile mai rău decât ceilalți. Bine. Deci începi să cunoști că există și alte modele. Dar tu nu poți să treci după acele modele pentru că subconștientul te ferește de tot ce nu cunoaște în profunzime. Și el se bazează doar pe informația pe care a acumulat-o în copilărie. Adică relație de abandon. Merge numai în acea vibrație de relație de abandon. Ori ca să seri de pe aceste șine, mai întâi trebuie să înțelegi că există și după aia trebuie să le bagi în subconștientul tău ca fiind valabile și pentru tine. Iar ca să faci asta trebuie să intri în imaginație. Pentru că singurul model pe care îl cunosc eu acum, ca să accesezi tot ceea ce nu ai în viața ta, singurul tren care te duce acolo este doar imaginația. Adică să-ți proiectezi în minte o imagine? E un fel de a spune să-ți proiectezi. Pentru că dacă intrăm mai în profunzime, vom înțelege că acele realități există. Acele realități există, dar în Biblie spune mereu creația e gata. În sensul că tot ce tu îți dorești există. Acele realități există, dar ele nu au energie ca să manifeste în viața mea. Poate în viața ta există, poate la mine nu. Și atunci vin eu cu puterea mea creatoare. Nu știu, că m-am dus foarte mult în explicații, dar intrăm și în fizică cuantică. Știi? Exact cum simți. Puterea mea creatoare de a transforma unda în particulă. Acest câmp mare informațional sau câmp cuantic, în el există toate variantele. Tot ce ne putem noi imagina.
dar va căpăta putere de manifestare, de materializare în viața noastră doar realitățile cărora le dăm energie noastră. Prin ce? Prin atenție. Și atunci, hai să revenim la fir, că ne-am depărtat foarte mult. Eu trebuie să-mi bag informație în subconștientul meu că eu pot să trăiesc și altfel decât în vibrația de abandon, din rana de abandon. Subconștientul care are ca sarcină doar ca noi să supraviețuim, va vrea pe orice cale să ne țină pe loc, să nu ieșim din rana de abandon, din acea vibrație. Pentru că el, neavând logică și perspectivă, subconștientul, se bazează doar pe ce a învățat din copilărie. Adică să ne țină în acea vibrație de abandon. Și chiar dacă, mergem pe un exemplu concret, dacă eu o găsesc acum pe Maria m-a abandonat, da? Dar o găsesc pe, nu știu, pe Cristina. Dacă eu nu vibrez la nu intru în alt spectru vibrațional, Cristina mă va părăsi sau eu o voi părăsi pe ea. Dar ca să nu se întâmple lucrul ăsta, eu în subconștientul meu trebuie să bag informație că pot să trăiesc și o relație armonioasă, fără abandon. Și vin la imaginație, că de-aia m-am dus, m-am întors, m-am pe departe. Și atunci încep să-mi imaginez scene. Cum că tata în copilărie se juca cu mine. De scene în care nu mă mai simt abandonat. Cum că pisica venea la mine și nu mai pleca de la mine. Cum că colegii veneau la mine și nu plecau de la mine. Cum că la 18 ani Mihaela stătea cu mine și nu pleca de la mine. Deci, ori îmi imaginez scene care le accesez pur și simplu, ori, așa cum zicea Neville Goddard, revizuiesc scene care mi s-au întâmplat. Atunci când pisica m-a zgâriat și a plecat la 2 ani de la mine, îmi imaginez acum, deci revizuiesc acea scenă, cum zice Neville Goddard, revizuind-o schimb scena. Zic, pisica nu m-a zgâriat și a plecat. A venit și a tors lângă mine, în brațele mele. Dar asta nu e periculos? Nu poate crea controverse în imaginația noastră, în mintea noastră? Adică noi să ne imaginăm că pisica nu ne-a zgâriat, dar noi totuși știm că ne-a zgâriat, că am rămas și cu cicatricea. Excelent. Da, știm. Aia e o realitate. O realitate care s-a manifestat. Însă eu, în subconștientul meu, acum pot, cu ajutorul imaginației, să bag și o altă realitate, în care pisica nu m-a zgâriat. M-a mângâiat, a tors în brațele mele. Și dacă îi dau de mai multe ori episodul ăsta, îmi imaginez și azi și mâine și azi de 2 ori și mâine de 20 de ori și seara la culcare că pisica aia m-a mângâiat, acea realitate care n-a fost în manifestare în viața tridimensională, aia va căpăta substanță în conștiința mea și va începe să genereze. Subconștientul meu va zice, deci de Mirel poate să nu fie abandonat, poate să trăiască și în armonie cu pisica, cu Maria, cu tata, cu mama. Și atunci încep ca noile relații să se sprijine și pe alt fir. Că al doilea fir nu mai este roșu, este mov, să zicem, da? Uh-huh. Și încep ușor ca eu să manifest viața mea bazându-mă și pe firul mov, nu numai pe ăla roșu. Dăm alternative, practic. Exact. Dând tot mai multă energie firului mov, și azi și mâine și poimine, va deveni mai solid, mai gras, mai sănătos. Uh-huh. Și asta va transpare în toată viața mea. Uh-huh. Pentru că dacă eu o să am la bază acum firul mov, o să mă comport altfel, o să încep să am încredere în mine. O să încep să vorbesc altfel, să mă îmbrac altfel, să am încredere în tot ce spun, în tot ce gândesc. Și asta tu vei simți. Toată societatea va simți. Și Mihaela, și Maria, și Cristina, și George, și șeful, și partenerul de afaceri va simți asta. Și nu te va mai abandona. Iar firul roșu, printr-o dietă mentală, dacă nu-l mai hrănești,
nu te mai gândești, nu te mai raportezi la fazele alea când ai fost abandonat, se va ofili. Nu va dispărea niciodată. Dar nu va mai avea putere. Pentru că te vei sprijini pe altă șină. Ai sărit, ți-ai schimbat captatorii sau ai schimbat șinele de tren. Te sprijini pe firul mov. Are sens ce spun? Da. Am intrat în foarte Are multe. mult sens și îți mulțumesc foarte frumos. Și într-adevăr că dacă ajungi să nu mai alimentezi un fir și să-i dai alternative, ar fi imposibil să devină din ce în ce mai mare. Și E ca și cum ai mers toată viața pe drum de țară, pietruit, sau drum de munte, pe alee, pe potecă, și ușor, ușor îți faci o alternativă. Începi să-ți construiești o alee asfaltată. Cu cât muncești mai mult la aleea asfaltată, cu atât vei avea șanse ca în curând să te duci mult mai departe și mai confortabil. Și când calea ta e din ce în ce mai bătătorită, mai asfaltată, vei merge numai pe ea. Aia nu va dispărea, aia prăfuită, dar nu vei mai folosi. cumva ceea ce mi-ai spus acum ține loc de răspuns la întrebarea mea, totuși pun întrebarea și îmi confirmi tu dacă așa este. Cum ne blochează expresia nu pot, moștenită din copilărie, și cum o putem rescrie? Practic tot cu ajutorul imaginației, nu? Creând și alte scenarii, având și alte alternative? Exact. Revenind de la subconștient. De ce spunem noi acum, sau cei care spun foarte des nu pot și trăiesc neputința? Pentru că s-au autoprogramat de când erau mici. S-au autoprogramat după lecția sufletului, deci asta am atins, ideea asta. Bun. Deci ei când erau mici au interpretat multe lucruri că nu pot. I-a zis tata, nu poți. I-a zis mama, nu poți. După aia a zis, tu n-ai putere. Pisica, eu știu, l-a zgâriat și el n-a putut să se apere. Și a zis, nu pot. Copiii, eu știu, i-a aruncau minge, el nu o prindea, zicea, nu pot. Și a spus atât de multe ori nu pot, încât s-a convins singur că nu poate. Și s-a comportat ca un om care nu poate. Și acum când se întâlnește cu mine pe stradă, sau cu tine, sau cu cineva, el în mintea lui gândește, dar nu pot să ajung la Mădălin, la Demirel, la eu știu la cine. Și nu-și dă șansa să ajungă la tine, la mine. Dar intervenind asupra subconștientului, cu imaginație, deci iar rescriem sau revizuim, cum zicea Neville Goddard, începem să ne băgăm scene în care atunci când eram mici puteam. Sau interpretam că putem. Chiar rescriind scenele care au fost. Păi copiii mi-aruncau mingea și o scăpam, mi-aduc aminte. Asta e o realitate care s-a produs, s-a manifestat, s-a materializat. Dar eu acum aleg să-mi creez o altă realitate în care prindeam mingea. Întotdeauna o prindeam. Și învăț scena aia în mintea mea de atâtea ori încât la un moment dat încep să am încredere în mine. Și îmi spun, eu pot să prind mingea. Eu pot să vorbesc cu Mădălin. Eu pot să-i dau flori Mariei. Eu pot. Și am dat, crezi că poți. Și așa îți oprești această barieră, nu pot. E un program mental. Noi rulăm sute, mii, miriade de programe. Unele ne ajută, unele nu ne ajută. Dar în orice caz noi evoluăm. Dar cum putem trece practic de la vreau la am? De la vreau la am. Păi, vezi, ideea de a vrea. Probabil că ai văzut filmulețul în care vorbeam despre a vrea și a dori. A vrea este, mai simplu spus, o confirmare a faptului că nu ai. Când zici vreau cu tare lucru, de fapt tu confirmi că nu-l ai. Dar nu numai confirm că nu-l ai. E ca o... Am zis bine, afirm că nu ai. Și tot ce afirm este lege pentru tine și pentru oricine. Apropo de afirmații, că multă lume zice că afirmațiile sunt doar care le spui în oglindă. Nu, orice vorbești, orice verbalizezi e o afirmație. Și orice vorbești e lege pentru tine. Nu pentru ceilalți, pentru tine, pentru realitatea ta. Bun. Și tu mă întrebai cum să trec de la a vrea la a avea. La am. La am. Păi dându-mi. În loc să zic vreau,
să gândesc că am. Îl lăsăm pe a dori, pentru că acolo e altă discuție. Dacă zic vreau, deci confirm că nu am. Dar dacă vreau să am ceva și afirm în continuare vreau, universul care ne răspunde la melodia pe care noi o cântăm zilnic, Dumnezeu în mărinimea Lui ne-a făcut perfecți. Și știe că tot ce cântăm noi pe gură, tot ce cântăm noi prin cum trăim noi, este melodie perfectă, că e a creației Lui. Și ne va ajuta mereu să avem toate condițiile să cântăm aceeași melodie. Și dacă cânt mereu vreau, Dumnezeu, câmpul cuantic, zic cum vrei, ne va crea circunstanțe în care să vrem în continuare, să cântăm aceeași melodie, vreau. Când zici vreau? Când nu am. Când nu ai, da? Deci te va ajuta să nu ai ca să cânti mereu aceeași melodie. Nu vreau. Nu am. Și vreau. Dacă tu îți schimbi melodia și începi să cânti am, atunci Dumnezeu va zice, ăsta cântă că am, să-i dau să aibă, ca să cânte în continuare am. Dar cum faci asta? Mergând iar în subconștient. În subconștient ai numai faze în care n-ai avut și ai vrut. Începi să bagi scene în care ai, în care crezi că ai, în care ai încredere că ai, în care simți că meriți să ai, că poți să ai, că ești destul să ai. Că astea toate poți să creeze frâne în calea la a avea. Și atunci, dacă eu mereu gândesc că am, la un moment dat voi avea. Cum zice Biblie? În Biblie, cei 4 evangeliști, fiecare cu cuvintele lui, ideea aceeași. Zice Matei, tot ce-ți dorești, roagă-te gândindu-te că ai și vei avea. Plus minus cuvintele. De fapt, asta este cheia manifestării sau legea manifestării. Zice așa, tot ce-ți dorești, roagă-te gândindu-te că ai. Luând doar versetul ăsta, noi ne traducem și ce înseamnă rugăciunea. Tot ce-ți dorești, roagă-te gândindu-te că ai. Păi dacă eu am în mână microfonul ăsta, ce înseamnă rugămintea pentru a avea microfonul? E o rugăminte de mulțumire, că l-am. Nu mai pot zic, dă-mi-l, corect, îl vreau. Nu? Corect. Deci l-am. Deci o rugăciune de mulțumire. Deci tot ce-ți dorești, roagă-te, deci mulțumește ca și cum ai, roagă-te de mulțumire, roagă-te gândindu-te că ai. Ce zice versetul ăsta? Gândindu-te că ai. Să-ți imaginezi. Mă comport ca și cum am microfonul. Chiar dacă n-ar fi în materie aici, ar trebui să mă comport ca și cum e aici, îl văd, îl simt, îl miros. Cum îl duc în imaginația mea și în subconștient ca să aibă efect? Folosindu-mă de toate cele 5 simțuri, la nivel imaginativ. Îmi închipui forma lui, culoarea lui, îmi imaginez că miroase a plastic sau a metal, a ce miroase el. forma lui, tot așa. Forma, îi simt textura la mână. Și atunci îți păcălești, un fel de a spune, dar îți păcălești subconștientul că tu chiar ai microfonul în față. Și te bucuri de el. Și te bucuri de el, exact. Că, de fapt, de ce facem toată imaginația asta? Are un scop. Nu imaginația este drumul final. Imaginația este drumul care ne duce la ce ne dorim noi. Imaginația ne creează o stare. Adică ne ridicăm vibrație. Hai să vorbim și așa. Și atunci ajungi să vibrezi cu ceea ce îți dorești. Sau cu ceea ce vrei. Am plecat de la vrea, le-am amețit pe toate, dar sper să facă sens. Și când vibrezi cu acel obiect, cu acea scenă, cu acea persoană, atunci va apărea. Și transform din a vrea în a avea. A făcut sens? A făcut toate mult sens. Curbele, toate... Da, bineînțeles. Ok. Vreau să intrăm în partea a doua și să vorbim despre lumea nevăzută, adică energie, spiritualitate și credință. Iar prima întrebare pentru tine este: ce înseamnă legea transmiterii gândurilor și cum poate un gând să ajungă în mintea altcuiva?
A fost fascinant, cred că ai făcut 2 videouri, partea 1 și partea 2, despre cum putem implementa un gând într-o anumită persoană, în mintea unei persoane și zic, wow, nu se poate așa ceva. Da. Când vine de Mirel îl întreb asta, că nu pleacă fără răspunsul ăsta. Explicația e relativ simplă. Cred că o dădeam și în filmuleț sau. Revenim iar la ceea ce suntem noi, conștiința, da? Conștient și subconștient. Subconștientul meu, care este 90-95% din conștiința mea, este partea care mă leagă de tot ce există. De acest câmp cuantic, câmp informațional, de corpul lui Dumnezeu, dacă vrei. Că totul este energie. Energie care vibrează cu o anumită frecvență și, în fine, se condensează în ceea ce vedem noi. Începând de la corp, microfon, copac, floare, gândurile mele, pisica, scena, becul, toate practic sunt formate din aceeași energie, dar acei electroni, ca să mă duc jos, se aleargă într-un altfel. Bun, cu alte viteze. Revenind, subconștientul meu este interconectat cu tot ce există, cu acest câmp, asta spuneam, da? Și atunci este interconectat și cu subconștientul tău. Și dacă eu vreau ca tu să gândești ceva despre mine sau despre orice, eu mă duc în subconștientul meu și aduc informația asta. Mădălin gândește despre mine că eu pot. Indiferent ce mi-ai zis tu azi, ieri, alaltăieri, acum, că tu ai crezut că Demirel nu poate. Da? Indiferent de ce spui tu, de ce spune realitatea din jur. Eu duc mereu în conștiința mea cum Mădălin, deci mă folosesc de imaginație. Îl aud pe Mădălin că zice, bravo Demirel, tu poți. Eu știu, îmi dă semnale că recunoaște că eu pot. Și azi și mâine și poimine, deci folosesc mult lucrul ăsta. Până când îmi conving subconștientul că Mădălin îmi spune mie că pot. Păi și asta Bun. nu. Subconștientul meu este interconectat cu al tău. Și când mă voi vedea cu tine mâine, sau peste mâine, adică în viitor, poate mâine, poate peste 2 luni, poate peste 2 ani, tu când mă vei vedea pe mine, în subconștientul tău va exista și informația că eu pot. Pentru că subconștientul meu e interconectat cu al tău. Și tu nu te vei baza numai pe informația din urmă că Demirel nu poate. Sau când arunci o privire asupra lui Demirel sau te raportezi la Demirel, își va face prezentă mișcarea și firul ăla mov nou creat acum în care Demirel poate. Și te vei uita la mine, ca să zic așa, din 2 puncte de vedere, că nu poate și că poate. Dar eu alimentez în continuare acel fir. Iar când ne vedem, eu știu, peste 1 an de zile, o să zic, bă, mă, Demirel chiar poate. Pentru că eu mi-am îngroșat ideea că pot. Și ți-am transmis și ție gândul ăsta. Dar ce se întâmplă dacă tu construiești pozitiv implantarea gândului, iar eu, la rândul meu, construiesc negativ implantarea gândului? Deci, N-ar fi un meci? dacă Dacă tu, spre exemplu, vrei să aduci un gând pozitiv, da? Să mi-l transmiți mie. Exact prin exemplele pe care mi le-ai dat. Eu sunt cârcotaș și eu vreau să-ți aduc ție un gând negativ. Nu ar fi un conflict între noi? aparent așa ar fi, dar nu... Eu doar te întreb. Știi cum, până la urmă, fiecare om își creează realitatea în care el trăiește. În realitatea ta s-ar putea să câștigi meciul, dar în realitatea mea eu câștig meciul. Prin ceea ce faci, prin ceea cum se vor întâmpla lucrurile, în realitatea mea voi interpreta doar că tu crezi despre mine că pot. Și voi percepe scenele în care tu îmi confirmi că eu pot.
Chiar dacă tu nu dai peste mâini de 20 de ori, poate eu nici nu voi simți alea. Nu le bag în seamă sau poate voi interpreta așa, mă invidiază că pot, de-aia mă lovește peste mâini. Tu în meciul tău vei fi câștigător tu. Că crezi atât de mult încât zici, i-am demonstrat că nu poate. Și tu rămâi cu ideea că eu nu pot, că îmi confirm, că îmi spui că nu pot, iar eu rămân cu ideea că Mădălin mi-a confirmat că pot. Fiecare în realitatea lui. Nu știu dacă ai văzut filmul Profețiile de la Celestin. Ți-l recomand și recomand tuturor. Acolo, la niște scene din film vreau să mă raportez ca să înțelegi ideea. Existau scene în care oamenii erau văzuți de alții sau nevăzuți de o armată, de fapt, în funcție de vibrația lor. Dacă eu vibrez mă leg la vibrația că Mădălin știe că eu pot, prin tot ce se întâmplă în realitatea mea, tu îmi vei confirma asta. Iar când mă vei lovi peste mâini, ce spuneam mai adineori, nu voi simți, nu voi vedea. La fel și tu în realitatea ta. Tu vei vedea doar scenele în care m-ai lovit peste mâini și mie mi-au curs lacrimi, să știu, și nu vei ști că eu am gândit atunci că sunt un învingător, cu uite, Mădălin de invidie sau. Și tu rămâi cu ideea că de Mirel nu poate. Tu în meciul tău, în realitatea ta. Nu știu dacă face sens. Are mult sens, are și îți mulțumesc. Eu chiar am înțeles, altceva, nu pot să spun numele altora. Dacă vine altcineva din afară și vede așa zisul meci, el va interpreta conform realității lui. Dacă el crede că Demirel poate, va vedea scenele și va interpreta că Demirel poate. Dacă el crede că Demirel nu poate, va interpreta pe partea meciului tău, câștigului tău. Fiecare om e în bula lui, fiecare are realitatea lui. Exact. Indiferent ce se întâmplă în așa zisele interconexiuni dintre noi, de fapt, nici nu există conexiune prea mare. Între noi? Între realitățile noastre. Ok. Că lucrurile se întâmplă, dar noi le interpretăm. Iar noi trăim după ceea ce interpretăm. Cum ne putem schimba frecvența interioară pentru a atrage alt tip de realitate? Tot prin a ne imagina? Exact. Ok. Ne ridicăm vibrația doar imaginându-ne că facem lucruri înălțătoare. Nu-mi mai imaginez sau nu vreau să mai amintesc că eu băteam căței când eram mic, eram în vibrația joasă și băteam căței. Și cum? Nu vrei să-ți mai aduci aminte? Exact. Cum fac asta? Amintirile vin. Gândurile sunt în câmpul cuantic aici. Toate amintirile alea, toate trăirile alea, toate energiile alea. Dar spuneam și mai adineori despre dieta mentală. Eu dacă vreau să mă ridic la o realitate mai înaltă, atunci mă păzesc de tot ce mă ține jos. Îmi vine în minte imaginea cum eu băteam cățelul când eram mic. Imediat, că aici e munca noastră, munca mea. Să zic, ai o realitate care nu mai place. Merg pe realitatea în care mângâiam căței. Îmi creez iar acel firmov, știi? A relației cu câinii, de exemplu. Sau a relațiilor, că relațiile sunt cu oricine și cu orice. Ce m-ai întrebat tu? Te întrebam cum putem să rupem, să schimbăm frecvența interioară pentru a atrage alt tip de realitate. Exact. Și dacă hrănesc imaginea că mângâiam căței și hrănesc imaginea că nu plângeam și râdeam mereu și hrănesc imaginea și realitățile în care eu eram premiant și nu eram, eu știu, repetent sau tot ce cred eu că îmi ridică mie vibrația. Toate astea îmi cresc stima de sine, încrederea în sine și încep să vibrez după nou fir mov.
Practic pe o altă frecvență, pe o altă vibrație. Ți-am răspuns? Da, mi-ai Face răspuns. sens? Da, face sens. Voiam să te întreb referitor la gândirea asta pe care o ai cu privire la cățelul acela pe care îl băteai. Domne, nu-l mai bat, îl mângâi. Acolo, nu cunosc, doar te întreb, din punct de vedere fizic, nu există posibilitatea să-ți blochezi efectiv niște amintiri și cumva ele ar trebui sau ar fi necesar să iasă ca să le exteriorizezi, să n-ajungi să le somatizezi? Păi, noi ce somatizăm? Somatizăm lucrurile în care credem. Nu degeaba Hipocrate zicea, părintele medicinii, el a pus bazele medicinei, nu există boli, există doar oameni bolnavi. Deci în corpul nostru somatizează lucruri pe care noi le credem, chiar dacă ele nu există. Cum a zis el, nu există boli. În mine nu somatizează răceala că există răceală, nu. Eu îmi spun că sunt răcit, eu cred că sunt răcit. Că am strănutat de 2 ori sau, eu știu, am tușit de 2 ori, dacă în mintea mea atunci îmi spun, am răcit și mai aduc și câteva argumente, ieri am stat cu geamul deschis, eu știu ce am mai făcut, mă conving pe mine și mâine mă trezesc răcit. Adică cu toate simptomele, tot ce înseamnă răceală pentru mine. Dar astea funcționează doar la nivel de conștient sau și subconștient? Pentru că poate primești impulsul ăsta de ești răcit în subconștient și nu să fii tu pe deplin conștient. Păi da. Spuneam că după 2-3 ani începe să ne se formeze conștientul. În fine, structurile subcorticale ne ajută. Creierul nostru pe la 26 de ani își termină dezvoltarea prefrontalului unde și are sediu, ca să zic așa, conștientul. Până pe la 2-3 ani intră cam brânză orice informație. Noi suntem în unde teta până atunci. În fine, în subconștient noi ne-am băgat toate indiciile a ceea ce înseamnă răceală. Bun. Acum când eu răcesc apelând la toate informațiile din subconștient, de când eram mic. Mama strănuta, tata tușea, pe bunicul de la spatele. Dar venind cu conștientul după 2-3 ani și începând să facem raționamente logice și după 7 ani, după aia când ne desprindem de cuibul părintesc și mai departe, înțelegem că nu orice strănut e de răceală. Deci, acum mari fiind, dacă ne folosim conștientul, putem să abandonăm acele informații din subconștient. Dar e o bătălie între 5% conștientul și 95% subconștientul. De-aia am zis că păcălim subconștientul. Îi ducem informație cum că nu orice strănut e răceală. Nu orice muci în nas e răceală. Nu orice durere de spate e răceală. M-a durut spatele că am avut întindere, eu știu, când m-am întins după cățel. Deci răceala vine din subconștient, dar avem puterea să nu mai avem, să nu mai facem. Și să interpretăm ceea ce somatizează corpul. Ce somatizează? Am strănutat. Bun, punct. Nu-l mai leg la pachet. Că e răceală. Că dacă îmi zic răceală, atunci vine imediat și durerea de spate și păcănitul în urechi și tot ce cred eu că e răceală. De obicei oamenii leagă când au nu afecțiune, se simt rău. Zic, știu eu că mi-am făcut nervi cu nu știu cine și că am stat și în frig și deja și le pun pe toate în cârcă. Păi exact ce spuneam mai devreme. Subconștientul funcționează prin repetiție și asociere. Deci îi repeți mereu în subconștient ceva până că el zice că chiar așa e. Antrenând simțurile, imaginea, cum am zis. Dar în același timp el asociază astea cu tot ce se întâmplă atunci, când înregistrezi. De-aia gogoșile bunicii cu mirosul, cu nu știu ce, cu, eu știu, trâncănitul farfuriilor. Și acum treci pe lângă o gogoșerie și imediat o vezi pe bunica, o simți pe bunica. Nu?
Pentru că au rămas asociate mirosul de gogoși cu trâncănitul așa, Sunetul. cu sunetul, cu, eu știu, vizualizarea bunicii sau cratițelor ei și deodată te simți bine trecând prin fața unei gogoșerii. Dar tu de fapt nici măcar nu ești în fața gogoșerile cu mintea. Tu ai plonjat direct în bucătăria bunicii când aveai 7 ani și îți făcea gogoși. Da. Ți-am răspuns? Nu mai știu ce m-ai întrebat. Da, mi-ai răspuns și are multă logică. Aș vrea să știu ceva. Uite, cum ai ajuns tu să deții astfel de informații? Eu nu știu nici câți ani ai, nu știu nici de când ai început să... Poate e o vocație, poate nu, poate prin asta te-ai vindecat. Când ai ajuns tu să... Da, o să iau cu finalul, că ai zis, poate prin asta m-am vindecat. Sunt în curs de vindecare. Nu știu dacă există cineva vindecat. Suntem în curs de vindecare. Uite, asta e o chestie, chiar îți mulțumesc că m-ai întrebat. Postez, de exemplu, pe TikTok câte un filmuleț și vorbesc despre cum să devii sănătos sau să devii bogat. Și vin repede întrebări, da, tu ești bogat? Da, tu ești sănătos? Nu, sunt în drum spre bogăție, sunt în drum spre sănătate. Și până la urmă nici nu contează ce percepi tu. Că bogăția și sănătatea poate să fie tradusă diferit de la om la om. Cred că mi-am uitat iar întrebarea ta. Nici o problemă. Te întrebam cum, în primul rând voiam să aflu Cum am vârsta pe ajuns? care o ai și după voiam să zic ce te-a împins în viață, vocația sau pur și simplu ai vrut să vindeci ceva și a fost necesară toată cunoașterea aceasta pe care să o pui în acțiune. Ce m-a motivat, revin iar la setările sufletului, a trebuit să trec prin multe gropi, din care încă mă mai ridic. Și mi-a dat șansa, nu știu, sufletul meu poate a vrut să face parte din sarcina lui, să ajut și pe alții să le arăt drumul de ieșire din groapă. M-a motivat, e un fel de a spune, nemulțumire. Am vrut mai mult, mereu. Dacă merg pe răni, atunci da, poate să fie, și sigur este rana de respingere. Eu am foarte pregnantă rana de respingere. Și un om care se simte respins sau și abandonat sau face tot ce poate ca să dea și mai mult, să nu mai fie respins. Înțelegi? Dar ăsta e un motor foarte puternic. Și e bine dacă îl folosești benefic. Adică dorința ca Mădălin să nu mă respingă astăzi m-a făcut să mă pregătesc. Eu nu știu ce întrebări mi-ai pus sau, dar în timp. Ca tu să mă inviți, nu? Face parte din lecțiile mele de viață, lucrul ăsta probabil. Și am simțit-o ca o vocație prin ceea ce somatizează corpul, prin ceea ce simt în corp. Că corpul nu minte niciodată. Dacă te simți bine, corpul tău se simte bine făcând ceva, să știi că aia e pentru tine. Și eu mă simt foarte bine să îi ajut pe ceilalți sau Deci cumva ajutându-mă pe mine, că am vorbit despre asta. Da. Uite, vreau să te întreb, că tot vorbeai de recunoștință, care este rolul recunoștinței și binecuvântării în manifestarea conștientă? Păi recunoștința, așa cum spune cuvântul, recunoști. Deci ceva ce există, tu doar recunoști că există. Și atunci, tehnica recunoștinței sau recunoștința o poți folosi chiar nu doar pentru ceea ce ai, ci și pentru ceea ce îți dorești. Revenim iar la... Dacă eu sunt recunoscător pentru că am 10 degete la mâini
Și sunt recunoscător că văd, că aud, că miros, că mă întâlnesc cu oameni minunați ca tine, că am public care mă ascultă, că am o iubită, că am copil, că am casă, masă, eu știu, tot ce... Asta înseamnă să stau într-o vibrație înaltă. Să cânt melodia, am. Și am tot interesul, dacă e să vorbim pe interes. Că Dumnezeu zice asta, cântă melodia, am. Și îmi dă în continuare să cânt am. Dar eu pot să cânt am și pentru ceea ce încă nu-i manifestat, materializat. Și tot o stare de bine o să ai. Și tot o să de bine. Și ca bonus îmi dă și ceea ce zic că am, chiar dacă acum nu am în mână. Dar cumva mai ai nevoie de acel ceva din moment ce tu ai starea de bine, pentru că majoritatea oamenilor își doresc lucrurile pentru starea pe care o au atunci când au lucrurile respective. Excelent. E întrebare de nota 20. De ce trăim noi viața asta? Doar pentru niște stări. Și așa cum tu bine ai spus, la ce îți mai trebuie acel bun dacă starea o ai? Păi știi cum? Bunurile pe care noi le manifestăm, le materializăm, le avem în viața noastră, pot să zic că sunt doar niște bonusuri. Noi prin acele bonuri căutăm o stare. Dar nu la bonuri, ne putem raporta la orice. Faptul că te îmbraci într-un fel, faptul că ai 2 copii, faptul că ai sau nu ai o parteneră, faptul că ai prieteni, faptul... Noi tot ce trăim facem ca să... Noi căutăm o stare. Și atunci la ce bun să mai ai mașina? Dacă ajungi în starea aia, păi o primești bonus de la univers. Dar îți dă bonusul ăla și ca să cânti în continuare melodia aia frumoasă. Pentru că el întreține ceea ce tu cânti. Și practic, prin imaginație, prin tot ce am vorbit noi, am atins din urmă, noi asta căutăm, să atingem o stare. Și când tu vei fi atins starea de a avea mașina, mașina va fi la poartă, deja e garată la tine. Și nu doar mașina, să ne înțelegem. Orice. Da. Inclusiv relația cu George, 2 copii, să fii premier, să mergi Orice. pe lună, orice îți dorești. Și se poate din punct de vedere fizic. Și se poate pentru că ai modelat câmpul cuantic. Adică te-ai raportat la realitatea în care ai acel lucru. Exact. Și când îi dai atât de multă energie, de unde energie? Din tine, că eu sunt energie. Când eu cu energia mea umplu acea realitate pe care mă doresc, aia vine și coboară aici, în realitatea mea. Eu trăiesc, mă pomenesc în ea. Da. Ai vorbit despre Dumnezeu. Că Dumnezeu, dacă ți aude melodia, în continuare o să facă tot posibilul, să-ți ofere scenarii ca tu să cânți în continuare eu vreau, eu vreau, eu vreau. Corect? Da. Bun. Și vreau să te întreb pe tine, din punctul tău de vedere, cine și ce este Dumnezeu? Da. Mulțumesc de întrebare. Spuneam mai devreme că cuvintele sunt doar niște repere sau niște conveniențe între noi, ca să traducem niște energii din spate. Vezi tu, ochelarii ăștia pentru mine ce înseamnă? Ajutor... Un mijloc prin care să vezi mai bine. Să văd... Poate pentru tine înseamnă altceva. Așa, oamenii, eu știu când, cum au convenit să numească ceea ce ne-a creat pe noi sau tot ce există. Ca să răspund mai simplu, Dumnezeu este doar un cuvânt luat ca cuvânt, ca și ceea ce auzi, da? De-aia sunt unele religii care nici nu au un nume pentru el. E un fel de nenumitul, ca să nu-l limiteze. Ok. Bun. Dar Dumnezeu este, practic, tot ce există. Este acea energie din care suntem compuși toți și toate. Am vorbit și mai devreme. Și corpul tău, și microfonul, și pixul, și pisica, și găina, și gândul. Și tot ce există, cunoscut și necunoscut, este format din aceeași energie care este Dumnezeu. Și este manifestat
perceptibil sau imperceptibil pentru ceea ce suntem noi acum și aici. Poate că dacă ne ridicăm vibrația, vom vedea că cei din profețiile de la Celestin și alte realități, vom vedea că lângă noi mai e o entitate, sau 20, sau 30 de îngeri în jurul tău. Sau cum sunt cei care văd aurele, știi? Sau cu aparatele, cu Chilian, nu știi despre ce vorbesc, da? Da. Deci noi, dacă ne ridicăm vibrația, noi putem să și percepem realități care deja există. Deci Dumnezeu este tot ce există. Iar noi suntem parte din El. Nu doar suntem creația Lui, cum se spune, da, dar suntem parte din El. Fără de ceea ce sunt eu, Dumnezeu așa, Dumnezeul meu n-ar exista. Că n-ar fi întreg. Sau la tine la fel, sau suntem parte din El. Iar când zice în Biblie că suntem după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, e departe de ceea ce înțeleg unii, chip și asemănare. Nu. Avem abilitățile pe care le are și Dumnezeu, la un nivel mai mic. Ok, că Legea vedem, că fractalilor. mirosim, nu? La asta te referi? Nu. Avem puteri creatoare. Ok. Că despre asta e vorba. Am zis că creăm imaginându-ne și hrănind o nouă realitate. De fapt, nu chiar creăm. Punem în valoare ceea ce deja este creat. Că Dumnezeu este un cumul la infinite realități. Am înțeles. Îți mulțumesc foarte mult. Mai am două întrebări pentru tine, scrise aici, dar nu știu dacă le vreau să le pun pe astea, aș vrea altele. Uite, vreau să te întreb, tu te consideri un om spiritual? În accepțiunea lumii, da. Și în accepțiunea ta? În accepțiunea mea totul este spiritual. Ok, atunci spune-mi, te rog frumos, din punctul tău de vedere, ce înseamnă un om spiritual în accepțiunea lumii? Păi, plecând de la cuvântul spirit, acum ar trebui să traducem ce înseamnă spirit. Când vorbești despre lucrurile astea intangibile, la nivel fizic, când vorbești de suflet, vorbești de conștient, subconștient, deși asta sunt denumiri științifice, dar se referă la aceleași lucruri. Cum ți-am zis, cuvintele doar traduc niște energii. Dacă erai în biserică, îi ziceai duh, spirit, eu știu altfel. Și lumea consideră că ești spiritual atunci când vorbești despre lucrurile astea nevăzute. Sau ții cont de ele? Una e să vorbești, alta e să pui în practică. Da, bravo. Vorbești de obicei de ceea ce te pasionează sau de ceea ce aduci în realitatea ta. Da, deja te folosești de ele, le pui în practică. Că dacă nu vorbești despre ele, nu le vei pune în practică. Sau dacă nu le pui în practică, nu vorbești despre ele. Da. Deși mi-a plăcut, dau-o, imediat mi-a dat, vezi ce spui. Spuneam că totul e spiritual. Noi oricum le punem în practică, numai nu suntem conștienți. Corect. Da, ai făcut așa. Mulțumesc. Îți mulțumesc și eu. Bun. Ce părere ai despre oamenii care cu siguranță îi auzi în comentariile pe care le lasă la videourile de pe TikTok-ul tău, că haide domne, du-te și internează-te, cum să spui asemenea prostii? Ce crezi că îi face să devină atât de vocativi? Când, da domne, nu sunt de acord, aia e. Dar să și ajungă să lase, ce crezi tu că se întâmplă acolo? Pentru că e o diferență foarte mare între oamenii așa cum ești tu și cum prezinți că e viața, cum e gândirea, totul normal, aș spune, și oamenii care practic își revarsă furia. Deja ai răspuns și tu. Își revarsă furia. Oamenii care se comportă așa sau care jignesc pe alții, oriunde, și la mine în comentarii, și pe stradă, și oriunde,
Sunt oameni în suferință. Ei nu cunosc. Nu știu să se poarte altfel. Și nu sunt victimile nimănui. Nici măcar ale lor. Sufletul lor a ales să trăiască așa în viața asta, aici. Și omul ăla din durere mă lovește pe mine. Pentru că ceea ce vorbesc eu acolo nu rezonează atât de bine cu ceea ce conține el. Și atunci se poate simți jignit, nemicnicit sau în fine... Înjosit. Da. Da. Vezi, îmi place, e în religie o chestie, că de Dumnezeu nu te poți apropia pentru că te arde. El se simte ars. Nu, iartă-mă, nu vreau metaforic. Da, nu în sensul că eu sunt Dumnezeu sau am așa puteri, dar efectiv ceea ce transmit pe el îl poate arde. Sau îl trigăruiește, că... Tot ziceai să nu folosesc, da. Eu m-am abținut. Bun. Văd că... Eu prin ceea ce spune apăs lui un buton. Așa este. I-a pus lui un buton, pentru că eu îi văd lui mâna frumoasă, cămașă frumoasă, nu știu, și la punct de mână zic, fii atent, hai cu mine. De eu nu știu că el sub cămașă are o rană, pe care el nu și-a tratat-o. Și îl doare. Și atunci mă jură, sau țipă la mine, sau aruncă mine. Nu ești atent, corect. Dar ar fi, aș da dovadă de multă neînțelegere ca eu să mă întorc și să-l înjur. Hai mă că n-ai nimic acolo. Da. Nu. În primul rând eu realizez că are o rană acolo. În al doilea rând înțeleg că e un suflet nu chinuit. Așa și-a ales el să trăiască. El ca om, ca personalitate, ca individualitate, el se chinuie. Și din chinul lui îmi aruncă și mie câte o cană de noroi. Ia și tu. Nu că ești tu cineva, ci pur și simplu e momentul că dă pe afară. Da. Numai un pic, dar mai au un rol. Iau un rol să văd și cine sunt eu. Pentru că atunci când dă cu nămol în mine, atunci văd și eu. Sunt impulsiv și mi-a dat răspund și o fac într-o fracțiune de secundă, îmi vine să... Dar după aia zic, stai de mine, stai că tu ai pricepere. Stai așa, uite, ăsta e un om rănit. De-aia dacă lucrezi mereu tu cu tine, la un dat ajungi acel prim moment să fie cât mai scurt, poate va dispărea. Cred că atunci ne cristificăm. Impulsivitatea, corect? Exact. Impulsul ăla în care vrei să răspunzi, poate cu aceeași monedă sau tot mai impulsiv. Lucrând noi cu noi, ajungem să înțelegem și chiar din primul moment, sau să fie cât mai scurt, insignifiant acel prim moment, și să-l înțelegi. Demirel, îți mulțumesc că ai făcut această completare, dar vreau să știu de la tine. De ce spui că sufletul și-a ales să fie în viața asta așa, necăjit, îndurerat? Adică mie nu-mi convine ideea, ca un copil mic acum, mie nu-mi convine ideea ca un suflet, sau nu pot să înțeleg că un suflet își alege să fie chinuit într-o viață. Îmi place mult și pot zic că mă inspiră sau... Știi, noi spunem, ne inspirăm, dar noi rezonăm, noi informațiile astea le avem în noi. În fine, să revin. Donald Tuaș, în conversații cu Dumnezeu și în toate scrierile lui, explică atât de frumos și el m-a luminat pe mine în grăuntele ăsta pe care îl atingem acum. Zicea că Dumnezeu se experimentează pe el prin noi. Noi suntem părți din el, cum spuneam, suntem părți din corpul lui. Evident, este o inteligență care concertează tot deasupra cărei spunem Dumnezeu. Adică această energie nu e chiar de capul ei, e o inteligență superioară care... Ce m-ai întrebat? Că am intrat în Dumnezeu și... Uite, acum e provocator și pentru mine că gândeam la următoarea întrebare. Te întrebam de ce sufletul, îmi mulțumesc, am reușit să-mi aduc aminte, de ce sufletul
alege să ducă o viață grea. Pentru că Dumnezeu, experimentându-se prin noi, experimentează tot ce se poate aici, în planul ăsta. Tridimensional, pământean, material, zic cum vrei. Și eu, ca suflet, ca parte din Dumnezeu, știu că sunt bun, milostiv. Dar știi când văd asta? Când vine el la semafor și dă și mie un leu, atunci văd dacă îi dau sau nu îi dau. Dar poate nu e cel mai bun exemplu, că și aici sunt multe de discutat. Îi dai, nu îi dai, de ce îi dai? Dar când ăla te înjură, cum ai zis tu, cu comentariu, știi? Atunci eu văd dacă sunt înțelept sau nu sunt înțelept. Noi trebuie să trecem în viața asta pământeană, am zis viața pământeană, nu referându-mă la un singur episod, o viață. Noi venim de multe sute mii de ori pe aici. Noi venim de sute de mii de ori pe aici? Nu, de sute și mii de ori. Nu știu ok, nu. De bine. multe ori venim pe aici. Noi aceiași indivizi, aceleași suflete? Aceleași suflete. Așa? Ok. Venim ca să experimentăm tot ce se poate experimenta în planul ăsta. Și aici, în planul ăsta, putem experimenta durerea. Ai zis de ce vine să trăiască durerea. Aici poți să experimentezi și plăcerea, și frumusețea, și umilința, și abandon, și toate astea. În momentul în care noi vom fi experimentat toate trăirile astea și nu le vom mai trăi cu patimă, vom fi pe principiul ursul trece, câinii latră, vor lătra în jurul nostru tot felul de traume, dureri și pe noi nu ne afectează și nici bucuriile alea mari care ne scot din matcă, atunci ne-am îndumnezeit total. Dumnezeu s-a experimentat pe El prin mine cu tot ce putea trăi în planul ăsta, tridimensional. Cu durerea pe care o ai când îți dai cu ciocanul peste degete. Sau de te căsători cu George care te bate de 3 ori pe zi. Sau cu Mihai care te ține ca o regină. Sau... Da, uite, îți mulțumesc foarte mult pentru discuție. Am putea să intrăm în foarte multe. Nu mă pot stăpâni și e necesar să-ți mai pun o întrebare la finalul acestui podcast. Spuneai că noi venim de mai multe ori pe această lume. Devine credibilă această idee pentru că este susținută pe buzele maselor și în momentul în care spun tot mai mulți acest lucru ar fi util să luăm în calcul, sau sunt dovezi științifice care arată lucrul ăsta, sau pur și simplu sunt teorii care spun că, domne, e posibil măcar. Din punctul tău de vedere vreau să îmi spui, Demirel. Există atâtea dovezi încât deja putem zice că ne apropiem de dovezi științifice, dar rămânem doar la cuvântul dovezi. Cu persoane care au amintiri din vieți anterioare, informații care sunt verificate și demonstrate. Inclusiv prin regresii. Nu. Mă refer la lucruri mult mai palpabile. Există cazuri celebre cum e o indiancă sau, în fine, nu contează. Copii care s-au născut și încep să vorbească de... Hai să luăm exemplu indiancei, de care cred că indiancă era, prin 1920. Dar hai să mergem pe un exemplu personal. Și mai bine. Am o prietenă, evident nu să-i dau numele, care atunci când era micuță, vine dintr-o familie care erau mai spirituali. Tatăl ei făcea meditație, deși asta se întâmpla în anii 20-30. Ea s-a născut prin 40 și ceva, 50, prin 40 și ceva. Tatăl ei făcea meditații, se încuia, că de unde știa asta, se încuia cu cheia în camera lui, exact ca petrecei cu HD-ul, în fine să nu deviem. Și atunci el își făcea programele lui spirituale, meditație sau ce făcea. Ți-am spus contextul ăsta ca să înțelegi că nu era o familie oarecare.
Tatăl ăsta care făcea meditație era inspector școlar, asta se întâmpla în anii 50-60, ea era copilă pe atunci, prin anii 50. Avea un frate mai mic decât ea cu 9 ani, parcă, sau cam așa, un copil care părea că este genial. Copilul ăla la 3 ani deja învăța chestii de matematică, îl învăța taică-su că era profesor de matematică și încă un lucru, tatălui era și într-un club de șah al zonei, în zona Hunedoara sau pe acolo. Și se făceau campionate la școală, la el și în inspectoratul lui, iar copilul ăsta care avea 3-4 ani atunci, perioada de care vorbesc, taică-su doar a arătat cum se mută piesele de șah. Deci a început să-l învețe. Uite, ăsta e cal, nebun, nu știu ce, cum se mută. După ce l-a învățat cum se mută piesele de șah, el a început să joace foarte bine șah. Încât l-a dus la o competiție taică-su în inspectoratul lui școlar și i-a bătut pe toți. În fine, asta e un fapt. După aia, când a ajuns în clasele mici, adică a întâia, a doua, a treia, el deja a început să facă probleme de matematică de asta de liceu. Bun. Și acum revenind la tema noastră. Deci acest copil genial, tatălui pleacă într-o inspecție undeva cu trenul mai departe, îl lasă pe terenul de fotbal, totul bine și frumos. Familia în regulă, copilul juca fotbal pe teren, s-a dus cu trenul, asta era în anii 50, ce am zis, ajunge acolo unde ajunge și după, 2-3 ore primește telegramă. Vino acasă că copilul nostru a murit. Mihăiță, de pe terenul de fotbal, ăsta genial. Ce se întâmplase între timp? Un alt băiat a dat cu mingea în plexul solar, a rămas fără aer și a murit. Avea 9 ani doar atunci. Și mama lui, cum pe atunci nu exista telefoane ca acum, i-a trimis telegramă. Deci titi, ta, a primit telegramă, a doua zi a venit acasă. Dar ce s-a întâmplat în noaptea aia? În noaptea aia copilul i-a apărut în vis, în meditație, asta nu știu să spun, dar i s-a arătat tatălui. Și a zis, tată, să știi că eu unde am plecat sunt bine. Nu-ți fă griji. Ăsta e drumul. Exact cum mi-a zis și Iulia lui Petricei cu HJ, dacă știi povestea. Bun. Zice, eu sunt bine aici. Dar uite de ce știau matematică și șah. Pentru că am fost profesor, nu știu ce, universitar la o facultate din America, în anul 1912, nu știu, deci cu ani în urmă. Bun. Descoperise și nu știu ce teorie în matematică sau teoremă. Deci era un matematician bun. A venit omul acasă, a îngropat copilul, ritualul, tot ce... Da, lui a rămas în minte. Fiind și cadru didactic, pe atunci, în anii 50, deci având acces la mai multă informație decât lumea din jur, a început după aia, în mintea lui a rămas informația, copilul ce a spus în noaptea aia. Și a început să caute prin informații, să vadă, a existat profesorul, că ăla i-a spus numele, prenumele, la facultatea cu tare. Și s-a confirmat tot. Iar asta pentru mine de Mirel bate orice carte, pentru că asta e spusă de o prietenă foarte bună de-a mea, care trăiește și acum, și. Ei, dar acum revenind, deci el a confirmat, deci ne-a spus de altă viață. Sunt multe cazuri, foarte multe, numai lumea nu vorbește pentru că ceilalți îi cataloghează ca nebuni, astea sunt nebunii. Iar lucrurile astea pot fi foarte accesibile până pe la 4 ani. Exact până începe să se formeze conștientul. Copiii încă au multe amintiri, dar le sunt estompate de părinți, de societate. Dacă zice că se joacă cu cineva, îl vezi că dă din mâini și vorbește cu cineva, el poate chiar să joacă cu cineva, cu entitate. Sau poate are amintiri din altă viață, se joacă cu tatălui din altă viață. Și vin părinții și zic, ce e asta? Nu există. Și în felul ăsta îți estompezi toate chestiile astea. Și întrebarea ta era așa, de ce venim de mai multe ori? Ca să le experimentăm pe Dumnezeu. Ca să trecem prin toate acele... De fapt, ți-am răspuns la întrebarea asta. Da, eu te întrebam, de fapt, dacă sunt dovezi care să ateste că... De ce au devenit aproape științifice, am zis? Pentru că sunt atât de multe, încât nu mai poate fi contestat.
Am înțeles. Pionierul în branșa asta, în latura asta, este Edmund Moody, care a scris prima carte Viață după viață, dacă n-ai citit și recomand oricui să o citească. Viață după viață, în care el a cercetat și a studiat sute, poate chiar mii de cazuri de oameni care au făcut regresie sau așa și care spun despre altă viață. De exemplu, un copil se naște, asta iar e un caz din cartea lui sau nu știu, din altă, și domnul Constantin Dulcan povestește de lucrurile astea. Cum o fetiță se naște și pe la 3, 4, 5 ani spune că eu am avut nu știu câți bani și am ascuns în perete. Unde? Păi uite, în cutare loc. Și până la urmă părinții nu o cred, nu-i dau crezare, dar la un moment dat zice, hai să vedem. Și se duc într-un sat vecin unde tot zicea ea, se duc, merg pe ulițele satului, văd casa cheia și amintește, uite casa aia. Se duc, evident, erau alți locuitori acolo. Și zice, mi-am ascuns în peretele ăsta, dar uite că aici aveam soba, nu știu, și se apucă și sparg peretele și găsesc banii ascunși de fată. Astea sunt cazuri concrete. Mamă! Și sunt multe. Și sunt mult mai multe despre care lumea nu vorbește că n-are curaj, ca să nu fie etichetat nebun. Dar astea sunt lucruri care există. Foarte tare. De-aia am zis că au devenit științifice, pentru că sunt atât de multe, încât nu mai poți să negi lucrul ăsta. Da, Și asta se și leagă cu multe alte informații pe care acum am început să le stăpânim. Despre conștient, despre subconștient, despre accesarea altor planuri unde informația există. Pentru că faptul că eu am bătut un cățel când eram mic... Dar tu chiar ai bătut un cățel când erai mic chiar pentru că și dai exemplu mult. prea repede. Da. Informația există. Aia nu va dispărea niciodată, informația aia. Dar Și va s-ar avea o alternativă. Dacă o crezi, dacă mă leg și de altă realitate. Dar la informația aia mă pot lega când voi veni peste încă o viață sau peste alte 10 vieți. Și zic că am bătut un cățel sau când în altă viață. Ei, de aici se trag multe, se trag și boli și plăceri și dureri și e mult de discutat. Îți mulțumesc foarte mult. Spune-mi, te rog frumos, unde te găsesc oamenii și de ce sau pentru ce să te contacteze. Mă refer la cei care au rezonat cu tine. Eu sunt activ pe TikTok, Demirel Bahrim, ăsta mi-e numele, ăsta e identitatea mea și acolo. Păi să apeleze la mine, să vorbesc așa cum nu te aștepți, ca să mă mai luminez și eu un pic. Pentru că orice om care va veni în realitatea mea, ei sunt cum sunt, dar voi vedea părți din mine. Și atunci mă vor ajuta să mă cunosc, să mă vindec pe mine, iar asta se va reflecta în el. Pentru că dacă eu îl vindec pe vecinul meu care e bețiv din conștiința mea, din subconștientul meu, pachetul ăla informațional al lui Gheorghe Bețivu, îl transform în al lui Gheorghe Înțeleptul, în subconștientul meu, subconștientul lui va avea cunoștință de lucrul ăla și începe să raporteze și la ea. Nu numai că el, Gheorghe, eu sunt bețiv, eu sunt înțelept. Deci îl ajut și pe el. Face sens? Mult. Deci să ne luminăm reciproc. De-aia pot să apeleze la mine. Zi vindecare, zi cum vrei. Optimizare, stare de bine. Da, astea se transpun în boli. Lumea zice multe feluri, da? Să ne simțim mai bine. Bun. Demirel, îți mulțumesc. Eu îți mulțumesc. Ai văzut cum, de fapt, ai simțit cum lumea văzută și lumea nevăzută nu sunt separate, ci dansează împreună în fiecare alegere, fiecare emoție și fiecare gând pe care îl ai. Îți mulțumesc că ai fost cu noi în această călătorie alături de Demirel Bahrim. Dacă acest episod ți-a atins sufletul și ți-a ridicat întrebări pe care nu ți le-ai pus până acum, atunci înseamnă că ai primit exact ce aveai nevoie. Dacă două lumi trăiesc în tine, întrebarea este
pe care alegi să o hrănești mai mult de acum înainte. Eu sunt Mădălin Dumitru și îți mulțumesc că ai urmărit acest episod din Podcast pentru Suflete. Pe curând! Podcast pentru suflete, eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu